Sunt David! Lăsați macea jos o secundă, opriți podcastul, dați bicicleta pe liber și ascultați! Hey! În orașul cu filtre și cafele vezi, toți vor schimbare, dar doar pe stories vezi. Cu plasa plină de idei reciclate și playlist-uri triste, dar vieți editate. Văd plimbări lente pe bulevard, cu aer de știu tot, dar fără hazard. Vorbești de lume, dar stai în safe zone. Revoluția ta e doar din iPhone. Prea mult vibe, prea puțin foc, prea mult trend, prea puțin rock. Aruncați macea din mână, hai treziți-vă acum. Lăsați feed-ul o secundă și simțiți viața pe drum. Dați pedala mai tare, nu doar poză și decor. Dacă vrei să fii rebel, fii real, nu spectator. Nu spectator. Ai festival, dar n-ai direcție. Ai discurs, dar fără reacție. Te filmezi când ajuți un câine, dar uiți de tine mâine. Minimale, cozen și chill, dar nervisar la primul deal. Te pierzi în concepte și trenduri noi, dar nu mai știi cine ești tu, bro. Vorbești mult, dar simți puțin. Unde-i focul din destin? Aruncați macea din mână, hai treziți-vă acum. Lăsați feed-ul o secundă și simțiți viața pe drum. Dați pedala mai tare, nu doar poză și decor. Dacă vrei să fii rebel, fii real, nu spectator. Nu e hate, e doar rock and roll și puțin adevăr. Fără filtre, fără show, doar chitară